profesional, da, direct de la sursă. Alung pentru succesii! Vorba asta e de aur, banii n-aduc fericirea. Socăresc eu. A vorbit e ușor, a cântat mai învață. Am tot ce vreau și nimic nu e al meu. Pașii mei, strada mea în noaptea mea. Și nimeni nu mă întreabă de nimic. Sunt un stăpân ce vrea să aibă totul poate. Sau doar un altceva. Puțin mă desparte să ajung nicăieri. Și cât mai departe, frate. Zi de zi același lucru, mă simt împins în spate. Și de ce? Mă întreb de ce. Lumea îmi zâmbește, dar mă privește rece. Barbot E un cuvânt urât, însă banul care ți-l aduce îți face viața dulce. Fac rău, deci merge rău, dar n-am să pun vreodată un pistol la capul tău. Puta de lei pentru mine e ceva și n-a să scap vreodată să cadă în mâna ta. Ei caută să o fure, tot cu lumânarea. Ei ne mănâncă pâinea și ne fură sarea. Paraziții, chelul pip, ombladon, dau an după an rimele la microfon. 98 ani zi, limit dai cerul. 99 zic, sare în aer cartierul. O să-ți dau beton sau beton peron. Jointul meu arde plămânul, rupe tratul de ozon. Vagabondul natural, din familie sunt un fel de sfânt. Dau noroc și până la fund, berea de la doagă în cană de metal. Capul, mă doare în curcă, mă doare capul. Am tot ce n-are sfânt, o să fie drag, ce mama drag. Periculos, acest album va face razii. Ombladon și tenie, nu scapă această ocazie. Sticla de vin în mână, ca orice om. Am creat acest album cu mult deasupra tuturor în 99. Paraziții își fac loc cânt-o pe toți cei care au vrut să o dea la vârf în glumă și-au zis-o la întâmplare, băi, nu e în gur. Ești cotețar de colecție, pentru tine Ombladon, acum la intervenție. Cercul de aur și alte căprioare, mama aia 98, lacrimi și pe cale. 98, 99, paraziții, atac frontal, direct în inima străzii. Sus femeia la o prăjitură, ești cu gândul în ecler, ea cu gândul înfiptă în pulă. Bate inima, ți-e rău? Nu te bate gândul cum te bat eu. Chelul Ombladon 2001, avort verbal. Nu sufăr de niciun complex și n-am de gând să mă îngrop la mână cu vreun Rolex. Îmi pare rău, iartă-mă, uite, îmi cer iertare. Jur că nu se mai întâmplă până data viitoare. Super iarba, M-am dedublat, vorbesc cu mine, liber pe stradă, trebuie să trag, rulează-o bine. nimeni nu te prinde, arde-o. Dracu-ia, nu mă număr printre cei ce dau în paranoia. Hip-hop-ul n-are granițe, nici limite, oriunde în lume transmite mesaje prin rime limbi diferite. Legat de hip-hop, legat de gen, legat de fenomen, am studiat efectul halucinogen. Te lasă fără oxigen, ți-ating un punct erogen când îi sar unei vedete țâțele din sutien. De vagabonde care sub pula la șoferi sub cer. Ar trebui să mă îngrijorez sau să mă fac șofer? Pentru tine o întrebare, cine pe cine, care pe care, zi care e mai tare în plasare. Ani de zile am stat, acum muncesc la stat de ani grei. Să-ți dea Dumnezeu năstase să trăiești cu banii mei. Țez la aur, Mercedes-uri, conturi, vile, nu blocuri. Droguri fine, trase în linii, nu-n bile pentru tine. Femei sofisticate, bijuterii, nevastă să nu fie curvă. Viața e distractivă doar dacă ești senil, bă. Deși nu cerceta e o mare minciună, am pierdut secole încercând să luăm luna în mână. O luăm la MUIE, în UE, repede. Deci cum să ne, PSD. O clar văzătoare, croncă negrețos și moare. Hai să ne îmbătăm, ce pula mea, ai vreo supărare? Eu aștept să fiu lovit, aștept zâmbind pentru tot ce am văzut până acum. Sunt pregătit, eram în altă parte de parte. Acum aveam bani frumoși, dacă aveam noroc în viață de bani, cum am noroc de proști. Vorba mea cade greu, eu cad în picioare. Să mă înțelegi, n-ai nevoie de decodoare. Stau în colțul meu și-ți mănânc din bomboanele. M-am usc în scap sifoanele și-ți tai tendoanele. E rău să fii bine sau e bine să fii rău? 7 frunze în buze, joint-ui plin. Mama-i tata, văd după o gură de absint. Suntem ruda săracă, deci nu putem fi frați. Mesaj pentru Europa, cred că ne confundați. Iubiți-ne cum iubiți parfumurile tari. Când vă numim târfe politice, călăi și mercenari. Dacă mă simți în spate noapte, frate, stai liniștit că eu nu exist în realitate. Fraca Dadis, Chelul, Ombladon
doar o singură vorbă din toate să ajungă în FM. N-avem o plasă de siguranță în care să cădem. Ai două clase primare, ești poreclit gânditorul, să nu faci lecții cu copilul că-i distrugi viitorul. Umorul mă împinge să te învăț de bine în pula mea. Hai dă cu Dacia în perete că-ți pică un Renault din ea. Creator de linguri, citește almanahe, treci la fapte că vei deveni primar de București la noapte. Cu jointul nestins, cu microfonul deschis, cu chela chelul și pe disc, freaca da disc. Stop! Va sta ceasul biologic, dacă eram în toate mințile, vă conduceam pe toți, e logic. De la paraziție încă una, dacă alegi să asculti sau nu, e tot una. România! Să-mi fac loc în lumea ta de bronz. Avem vile luxoase lângă blocuri jegoase, mașini de top oprite lângă căruțe la stop. În parlament se fură, se doarme, se fac milioane. Pe stradă se fură, se doarme, se moare de foame. Ești un cabor gras, trăiești periculos, fără cartuși pe țeavă, puțea prost. Devii nervos în post, să citești nu știi. Mai ai vreo 7 ani să începi să încerci să scrii. Îți iei pulin bot din orice direcție, în intersecție, parcă faci colecție. Dacă e așa de ziua ta, hai că-ți dau ceva, da, da. Avem discoteci lângă biserici, cabori care fură, primari cu 4 clase care nu știu limba română. Avem zile însorite, le privim de la fereastră. Degeaba-i soare dacă n-ai bani să bei o bere la terasă. Ne aruncăm în viață cu ochii închiși ca orbii. Când apar copiii nu-ți mai permiți să ai vreun hobby. Cu zâmbetul pe față, cu gânduri, cu spume. Așa trăim în România, cu rele, cu bune. Ești mare rapper, dar mai e ceva în plus. Te comporți exact ca Biz, dar din strofa de mai sus. Când vrei să ți se sugă, te izbești de un refuz. Te joacă în picioare pizda pe piesă proastă de blues. Ești confuz, în lumea asta dură, plin de ură. Te uiți în pizdă precum câinele în friptură. Te plângi că nimeni nu te vrea. Hai vino încoa, da, da. Suntem niște fiare în jungla de beton. Nu stăm în pom, dar îți luăm banii la semafor. 3, probă de mic, mă auzi? S-aude tare? De fapt oprește microfonul că pășteau la palme. Nu mai ești gypsy, băi, portoricanule. Ce-i cu mersul ăla și cu sincroanele? Te strâng sandalele? Deschide barul, umple paharul, să-mi ridici moralul, că-i la pământ pe cuvânt ca leu în lupta cu dolarul.